sărbătoare minunaților! Iată-ne ajuns și în ultima zi a acestui an! Este uimitor cât de repede a zburat timpul, însă, uitându-mă în urmă, fără niciun dubiu, a fost un an extraordinar! Un scurt rezumat ar suna cam așa... Am bifat două turnee naționale, am lansat 12 melodii, am avut nenumărate spectacole care au fost sold out, printre care amintim și memorabil un eveniment de la Sala Mare a Palatului Național al Copiilor din București, numeroase apariții televizate sau la radio și, nu în ultimul rând, am cunoscut mii de oameni frumoși și noi. Am împărțit emoții, bucurie și zâmbete, am dansat și am cântat, am râs și am plâns împreună. Pentru toate acestea și pentru simplul fapt că existați și sunteți parte din comunitatea noastră, vă mulțumim și vă asigurăm de toată dragostea. Și desigur, vă dedicăm fiecare reușită din 2023, pentru că doar împreună cu voi suntem minunații! Fie ca noul an să ne găsească sănătoși, mai buni, mai înțelepți, mai inspirați, mai generoși și cu 365 de noi surprize, oportunități și realizări. La mult și minu, minu, minu an, dragi prieteni! În încheiere, vă las să vă bucurați alături de doamna Diana Giurgiu de un ultim interviu în care ne vorbește despre tradițiile din această frumoasă zi. Dacă e să vorbim despre obiceiurile și tradițiile care încă se păstrează, acestea se păstrează, din păcate, doar în cadrul ansamblurilor folclorice. Prea puțin sunt copii care sunt învățați de părinți despre jocul caprei, alduitul pălincii, alduitul colacului, sorcovă, plugușor. Dar mă bucur că sunt copii interesați de a face parte dintr-un ansamblu folcloric și atunci cumva au ocazia de a învăța despre toate acestea. Aho, aho, copii și frați, stați puțin și nu mânați și cuvântul mi-ascultați. Am plecat să colindăm, pe la case să urăm plugușorul românesc, obiceiul strămoșesc. Vă urăm cum se cuvine pentru anul care vine, holde mari cu bobul des, și pe creste și pe șes. Doamne, binecuvântează casa care o urează, plugușor cu patru boi, plugușor mânat de noi. Anul nou ne aduce nouă, timp mai bun și viață nouă. Anul nou o să ne fie început de veselie. Dumnezeu care ne ascultă ne întinde hrană multă și pământul ce-om avea grâu de aur ne va da. Ia mai mânați, măi, flăcăi, și strigați cu toții, măi! Hai, hai! La mulți ani 2024! Minunații!